Salutare prieteni! Astăzi este o zi super bună. De ce zic asta? Pentru că vom înlocui telecomanda Bosch LED Remote cu noua telecomandă Bosch Purion 200, care este echipată cu un ecran pe care putem vedea informațiile afișate de biciclete. De ce voi face asta? Pentru că voiam să scap de mult de ecranul Bosch Kiox 300, pentru că folosesc adesea Garmin-ul pentru navigație, unde pot vizualiza și alte informații. Și consider că acest ecran este în plus și pot vedea strict parametrii afișați de bicicletă direct pe Bosch Purion 200, astfel că voi scăpa de componentele în plus, care pur și simplu strică aspectul bicicletei. Așadar, hai să trecem la partea de instalare și să vedem cât de ușor se instalează. Încă de când am văzut noile biciclete care au echipate cu Bosch Smart, m-a impresionat foarte mult acest ecran Kiox 300. Însă după ce am început să-l folosesc și mai ales pentru că folosesc acest Garmin pentru navigație și pentru a vizualiza mai multe informații utile, cum ar fi harta sau distanța parcursă sau când mai am până la destinație, deja bicicleta, după cum vedeți, devine mult mai încărcată. Parcă ecranul ăsta Kiox 300 nu și are rostul, mi se pare, așa românește vorbind, parcă e ca nuca în perete, parcă pur și simplu nu e locul lui aici. Acum e tendința să fie totul cât mai integrat, să nu sară nimic în evidență. Iar în cazul meu, deja, după cum ați spus și voi în comentarii, parcă este prea mult. Bicicleta e foarte încărcată. Iar eu n-am de ales. De exemplu, trebuie să folosesc și telecomanda de la GoPro, pe care o am pus aici. Dacă mai pun și un far, deja zici că mă duc la piață cu bicicleta. Acum, nu că e ceva de râs sau că n-ai putea să trăiești cu toate astea pe bicicletă, dar dacă vrei să arate cât mai bine, să fie bicicleta cât mai modernă, totuși consider că o bicicletă mai puțin încărcată arată mult mai bine, așa cum spune și voi. Deci, care este planul? Să dăm această telecomandă Bosch Remote jos, să o înlocuim cu Bosch Purion 200, iar apoi să înlăturăm Bosch Kiox 300. Dar înainte să-l dau jos, o să vă arăt și cum funcționează amândouă. De exemplu, dacă doriți să înlocuiți doar Bosch Remote și să păstrați Bosch Kiox 300. Mai ales dacă mergi pe aproape sau mergi pe rute cunoscute, cu siguranță nu să ai nevoie de Garmin. Deci atunci Bosch Kiox 300 poate și are rostul pentru scurtă navigație, pentru că și acest ecran poți să-l folosești pentru niște rute de navigație mai rudimentare. În clipul de față vă voi prezenta două situații, atunci când înlocuim doar Bosch LED Remote, adică vom păstra Kiox 300 și când vom folosi doar Bosch Purion 200, după ce am înlăturat Bosch Kiox 300, așa cum doresc eu să fac. Pentru a da jos de pe bicicletă Bosch LED Remote, vom avea nevoie de o singură cheie imbus. Telecomanda este prinsă cu un singur șurub de desubt. Îl desfacem. Este un șurub care nu cade. Cred că are un fel de șaibă specială acolo. Pentru a înlătura telecomanda Bosch LED Remote, este recomandat să dăm jos mai întâi manșonul, maneta de frână și, dacă este cazul, și aveți o manetă pentru șaua de tip dropper. Însă, ce vom face este să scot în prima fază cablul care este conectat la telecomanda Bosch LED Remote și pentru că am observat că acest colier de prindere este flexibil, pot să trag puțin de el și să împing ușor telecomanda în față și astfel că am scos foarte repede telecomanda LED Remote de pe ghidon, fără niciun fel de efort și fără a schimba setup-ul celorlalte manete și manșonul. Ei, când vine vorba de Bosch Purion 200, acesta este mai inteligent și zic asta pentru că în primă fază putem să desfacem șurubul de prindere al colierului și observăm că acesta are o balama, deci nu va mai trebui să forțăm nicio componentă a acestuia. Poziționăm noua telecomandă pe ghidon, iar acum, folosind aceeași cheie imbus, strângem colierul de prindere. Nu trebuie strâns tare, pe șurub scrie că doar la 0,5 Nm, asta înseamnă că foarte, foarte slab. Iar ultimul pas în ceea ce privește conexiunea este să conectăm cablul pe care l-am scos din telecomanda veche în Purion 200, care are în partea de jos un conector. Atenție, pentru că acest cablu are o linie albă și trebuie să o aliniem cu linia albă de pe conectorul de pe Bosch Purion 200. Linia albă se pare că este chiar în lateral față. Se aude și un mic click. Pornim bicicleta utilizând butonul din partea de sus a noii telecomenzi. Apăsăm o dată scurt, apare deja pe ecran Bosch Purion 200 și putem observa că a funcționat din prima, fără să-i facem absolut nimic. Putem controla bicicleta. În momentul de față este afișată distanța parcursă totală a bicicletei, că nu este niciun mod de asistență. Dacă vom apăsa pe plus, da, vedem că trece în Eco Tour. Iar în partea din stânga sus, nivelul de încărcare al bateriei. Iar dacă
vom apăsa pe aceste butoane să trecem la următorul ecran. Putem observa că în cazul de față controlăm ecranul Bosch Kiox 300. Deci acum ne lovim de următoarea situație. Cum facem să controlăm informația afișată de pe Purion 200? Ei bine, este indicat în prima fază să oprim bicicleta. Așteptăm să se oprească tot. Înlăturăm ecranul Bosch Kiox 300. Iar acum cu ecranul Bosch Kiox 300 dat jos de pe bicicletă, pornim bicicleta utilizând același buton de sus. Putem observa ultima informație afișată pe ecran, care era distanța totală parcursă de bicicletă. Iar acum, dacă apăsăm pe Bosch Purion 200, putem observa că putem schimba informația afișată de pe ecranul acestuia. Exact ce ne interesează. De exemplu, poate eu vreau să-mi afișeze doar viteza curentă. Ei bine, mi-arată viteza curentă, nivelul de asistență curent al bicicletei, Eco, pe care putem să-l schimbăm, bineînțeles, Eco Tour, MMTB, Turbo, să zicem că lăsăm pe off acum, nivelul de încărcare al bateriei, la fel, nu se schimbă nimic. Vreau să văd alte informații, trec mai departe. Distanța parcursă, de când am început să mă plimb cu bicicleta, autonomia bicicletei, acum nu apare nimic pentru că suntem pe off, dar dacă ar fi să punem pe Eco, mi arată că în modul Eco pot să mai parcurg 65 de kilometri. Din nou, nivelul de încărcare al bateriei, puterea cu care ne asistă bicicleta atunci când pedalăm. În momentul de față, bineînțeles că stăm pe loc, deci puterea este 0. Cadența, de câte ori pedalăm pe minut și din nou distanța totală parcursă de bicicletă, 1048 de kilometri. Iar aici ora curentă și vedem că este ora 4. Și dacă mai apăsăm o dată, ne întoarcem de unde am plecat, adică la afișarea vitezei curente, km pe oră. Hai să continuăm cu partea de configurare a aplicației Bosch Flow. Montăm înapoi ecranul Bosch Kiox 300, scoatem telefonul și intrăm în aplicația Bosch Flow și putem observa că bicicleta este deconectată, iar înainte, bineînțeles că mergea să mă conectez la ea și orice aș face, nu pot să mă reconectez la ea. Iar dacă încercăm să ne conectăm la ea, și aici zice că se conectează sau că încearcă să se conecteze la bicicletă, da, se vede foarte clar, conexiunea nu a reușit. Ne dau ei o soluție, dar bineînțeles că nu funcționează. Dar ce putem face este să intrăm la bicicletă, să dăm scroll în jos și avem aici Reset and Remove, adică să înlăturăm bicicleta din aplicația noastră, Remove e-bike, confirmăm. Ne întoarcem la ecranul inițial și avem opțiunea de a ne reconecta la bicicletă. Connect Now. Alegem din această listă Bosch Purion 200. Continuăm. Ținem apăsat îndelungat pe butonul de pornire. Pe ecran este afișat modul de pairing a conexiunii Bluetooth. Și din prima, telefonul a și văzut că bicicleta este disponibilă pentru conectare. Acceptăm. Ecranele de pe bicicletă au revenit în a afișa informația pe care o afișa înainte, adică viteza curentă a bicicletei. Așteptăm aplicația să confirme conectarea bicicletei. Complet e-bike pass și aici Let's Ride. Iar acum putem observa că suntem din nou conectați la bicicletă, nu mai există nicio problemă. Dacă intrăm aici la bicicleta noastră, apăsăm aici e-bike pass, e-bike components, putem observa toate componentele pe care le avem pe bicicletă, adică Bosch Purion 200, motorul, bateria și Bosch Kiox 300, exact ce ne trebuie. În acest moment bicicleta este cu totul configurată. Dacă doriți să păstrați în continuare Bosch Kiox 300, nu aveți decât să o faceți. Însă, în cazul meu, pentru că doresc să renunț la acest ecran, opresc în primă fază bicicleta, ceea ce trebuie să faceți înainte și când înlocuiți această telecomandă, să fiți sigur că bicicleta este închisă. Așteptăm să se închidă. Pentru a înlătura Bosch Kiox 300, în prima fază scoatem cablurile de conectare de la Bosch Purion 200. Scoatem și acest cablu de aici, care e cablu de legătură între Kiox 300 și Bosch Purion 200. Scoatem cablu care vine de la controllerul bicicletei din acest suport pentru Bosch Kiox 300. Folosim aceeași cheie imbus pe care am folosit-o și până acum. Tot așa îmi place că are balama, suportul ăsta, deci nu va mai trebui să forțăm nicio componentă. Și cu asta e foarte simplu. Am scăpat de Bosch Kiox 300 de pe ghidon.
Nu ne rămâne decât să așezăm mai bine cablul care vine de la controlerul bicicletei, să-l trecem și prin colierul ăsta și să-l conectăm direct la Bosch Purion 200. Tot așa ținem cont de linia albă, atât de pe acest cablu, cât și de pe conectorul de pe telecomandă. Linia albă care trebuie să vină înspre noi. Iar acum, pentru că totul este conectat, nu rămâne decât să pornim bicicleta și cu asta totul merge perfect. Acum, dacă vom intra din nou în aplicația Flow de la Bosch, putem observa că bicicleta este din nou conectată, fără să facem absolut nimic în plus. Dacă dorim să vedem mai multe detalii privind componentele bicicletei, se observă că Purion 200 este conectat, indicat de culoarea verde a bulinei din dreptul scrisului, la fel și controlul bicicletei, bateria. Iar când vine vorba de Bosch Kiox 300, acesta este pregătit pentru conectare, însă bicicleta vede că nu este conectat și ne afișează o bulină gri. Deci pur și simplu, dacă vrei să revii la Bosch Kiox 300, doar îl conectezi din nou la cablurile bicicletei, iar el este pregătit să funcționeze în mod normal, fără să faci nimic în plus. În rest, telecomanda funcționează așa cum ne așteptăm. Putem să selectăm informația pe care dorim să o afișăm pe ecran, să controlăm nivelul de asistență al bicicletei și să vedem în timp real și nivelul de încărcare al bateriei. Mare grijă înainte să instalați Purion 200 pe bicicletă, asta dacă vreți să faceți acasă această operațiune. Aveți în vedere să faceți update bicicletei înainte să montați Purion 200 pe bicicletă. Asta dacă vă doriți ultima versiune de software. De ce zic asta? Pentru că e posibil ca Purion 200 să vină cu o versiune de software mai veche. Eu am avut versiunea 8, nu a fost nicio problemă, absolut nicio eroare. Însă după ce am făcut update și strict pentru Purion 200, pentru că bicicleta era deja actualizată la zi, atunci când porneam bicicleta, îmi apărea o eroare. Puteți să vedeți versiunea de software a Purion 200 dacă intrați la setări, My e-bike, Components și Control Unit. Aici e numele modelului Purion 200, seria acestuia și versiunea de software. Vedeți, acum el este actualizat la versiunea 10.12.3. Ei bine, cu versiunea asta de software apărea deja acea eroare de care nu am putut scăpa decât după ce am fost la service și au făcut un pairing între această telecomandă și controllerul motorului. Iar această operațiune a costat 100 de lei. Ei bine, dacă vreți să nu întâmpinați aceeași problemă și să faceți și o mică economie, plus să nu mai faci un drum până la un service autorizat Bosch, ar fi bine să nu faci update la telecomanda Purion 200. Dar dacă vei instala această telecomandă într-un service autorizat, nu o să ai nicio problemă, ei se vor ocupa de toate aceste operațiuni. Acum cel mai important, să facem proba noi telecomenzi. Pornim bicicleta, apăsăm scurt pe butonul de sus, selectăm modul de asistență, în cazul de față MTB, și începem să pedalăm. Deja uitați-vă și voi cât de frumos arată ghidonul, fără să mai fie încărcat, cu ecranul ăla pe care îl consider inutil, atât timp cât avem aceleași informații pe ecranul de la Purion 200. Ne mai jucăm puțin cu modul de asistență, trecem în modul Eco. Totul funcționează foarte bine, ecranul se vede la fel de bine ca și celălalt, în orice condiții de iluminare. Parcă e pur și simplu o altă bicicletă, uitați-vă și voi. Îi schimbă cu totul aspectul. Ăsta zici că e de aici, nu mai pare ca și cum e ceva în plus. Pur și simplu zici că am o bicicletă nouă. O bicicletă mult mai modernă decât era înainte. Deci dacă nu aveți nevoie de navigație, vă recomand oricând să faceți acest upgrade, mai ales că nu costă foarte mult și e ca și cum ai altă bicicletă, care normal arată mult mai bine. Iar acum, dacă am terminat plimbarea, ne oprim, apăsăm pe același buton și bicicleta s-a oprit. Acum că am terminat de instalat Bosch Purion 200, sper că v-au fost de folos instrucțiunile de instalare. Mie unul place foarte mult cum a ieșit, acum totul arată mult mai clean, nu mai este atât de încărcată bicicleta și mi se pare că totul este mult mai integrat și arată mult mai bine. Sper că v-am dat și vouă o idee bună pentru următorul upgrade, ceea ce înseamnă că noi rămânem să ne revedem în episodul următor. Salutare!